Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Cei care doriți ședințe individuale cu mine, mă găsiți tot pe aplicație dacă vreți să vă programați sau pe site-ul meu oficial. Hai să vedem. Wow, ok. La baza pachetului avem un 2 de monede, asul de monede. Da. 10 de cupe, uite, o bucurie, o fericire pentru tine. Ești într-o perioadă în care te concentrezi mult pe două persoane, două locuri de muncă, două proiecte. Este și o perioadă în care simți eu că negociezi ceva. E ca și cum ai început un proiect, dar acum stai și analizezi, stai și cântărești foarte bine ceea ce urmează în viața ta. Mai poate să însemne și startul unei perioade în care ești foarte cumpătat din punct de vedere financiar, mai poate să însemne și că primești bani, dai bani la rândul tău, te afli așa într-o perioadă interesantă. Mai văd că împreună cu cineva, da? E ca și cum, nu știu, pleci într-o vacanță sau poate împreună cu persoana aceasta vă relaxați în acest moment. Pot fi locuri încărcate energetic sau pot fi locuri scumpe, da? Locuri care, știu eu, vă oferă liniște. În plan personal avem 10 de bâte. Da, în plan personal, uite, e o perioadă în care te simți aici destul de obosit. Este și o perioadă în care pur și simplu simți că nu mai poți, fie într-o relație în care ești, fie pentru alții este vorba despre o persoană importantă din viața voastră. E ca și cum ai o presiune în spate, fie că discutăm de casă, familie, fie această presiune are legătură cu prietenii, da? Poate pentru unii pur și simplu e ca o stare de oboseală, de epuizare. Aici eu v-aș recomanda mai multă odihnă. Dar este clar vorba și despre o schimbare, este clar vorba și despre niște lucruri care își schimbă direcția. Apoi avem 5 de spade, da? Uite, o persoană aici văd eu tristă, singură. Poate, știu eu, să fie vorba și despre o mică discuție în contradictoriu în relația de cuplu sau să fie o discuție în contradictoriu în relația cu un prieten. Pentru unii, cu 5-ul ăsta de spade, m-aș gândi aici că e vorba și de un compromis, da, în care vă dați seama că sunteți de mult timp. Poate să fie și un fel de nedreptate pe care o faci față de tine. Da? Și aici din nou intervin și spun că e nevoie de multă odihnă pentru cei mai mulți dintre voi. Poate să fie și o veste care apare, da, și care nu-ți face plăcere. Hai să vedem 10-le ăsta de bâte ce spune. E o persoană... Wow! 10 de bâte. Avem surpriza și sfârșitul. Da? Deci e un moment în care parcă nu-ți vine să crezi că ceva s-a sfârșit, ceva s-a finalizat, ceva a început să meargă într-o altă direcție. Poate să fie și o perioadă în care, nu știu, poate ți-ai luat liber. Da? Pentru unii poate să fie și un moment în care ați obosit aici în legătură cu așteptare. Dar poate să fie și o problemă legată de încredere pentru unii. Hai să vedem 5 de spade ce spune. Wow, 5 de spade. Avem boala și dreptatea. Da? Deci o persoană care face o nedreptate sau poate tu simți că cineva face o nedreptate. Poate e ceva legat de zona juridică, poate e ceva legat de o decizie nedreaptă a cuiva. Sau poate tu aici, nu știu, tot îmi vine să spun că e ca un fel de trădare, de abandon. Deci cineva care stă deoparte, cineva care evită. Casă, da? Ideea de casă, familie, stabilitate. Deci poate e cineva din casa ta, din familia ta sau cineva care îți dă o veste importantă în acest sens. Apoi avem 7 de bâte. Deci ești într-o perioadă în care ești foarte curajos sau foarte curajoasă să pătrunzi într-un tărâm nou, să faci ceva nou, să dai deoparte un anumit blocaj, poate chiar să descoperi un domeniu nou de activitate. Totuși te văd foarte curajos, da? Ești o persoană care ia inițiativă în acest moment, poate să fie și un moment în care îi inspiri pe ceilalți. Apoi avem cavalerul de cupe, da? Interesant.
o propunere în dragoste, care, uite, are legătură și cu banii, și cu munca. Poate să însemne și un drum pe care îl faci către un loc drag sufletului tău. Poate să însemne pentru alții și o veste bună care apare legată de dragoste. Ia să vedem noi ce cu 7 de bâte. Cineva e foarte curajos aici să iubească, să acționeze. Wow, o vizită, da? Deci cineva vrea să-ți vină în vizită. Cineva vrea să se apropie de tine. Cineva își dorește să te întâlnească. Mai poate să fie și faptul că te pregătești aici să faci un drum împreună cu cineva. Hai să vedem cavalerul de cupe. Avem ceartă și bani. Deci o ceartă aici care poate să apară de la bani cu persoana iubită sau poți să întâlnești o persoană care e mai răzvrătită așa din fire în legătură cu banii, în legătură cu succesul. Pentru unii simt aici că parcă lucrurile se încheagă. Da? Te primești o veste de la o persoană care e tare supărată. Poate să fie și un coleg de la muncă sau o colegă de la muncă care are probleme în dragoste, dar sunt lucruri care pleacă cumva de la bani. Totuși văd aici un prieten sincer, o persoană fidelă. Surpriza, turnul, wow. Turnul și cavalerul de spade. Surpriza e cineva care forțează o intrare. Cineva care vine aici rapid să salveze pe cineva, să ajute pe cineva. Poate să fie și o persoană care are niște probleme, da? Fie la un drum, fie o persoană care are probleme cu un șef, cu o șefă. Vreau să vedem ce e cu turnul ăsta, că e ceva care e înflăcărat aici. O pierdere. Da? O pierdere. Avem Constanța, căsătoria și hoțul. Surpriza are legătură cu cineva care se retrage dintr-o relație, dintr-o colaborare. Poate să fie vorba și despre o persoană care nu e sinceră în relație și poate să fie și despre un adevăr care este la suprafață, un hoț care e prins. Dar e o problemă mare aici în dragoste, uite, și ceva legat de un bărbat. Hai să vedem mai departe. Și cu acest cavaler de spade. Cineva parcă împinge de ușă. Norocul și gândul. O persoană care se gândește să-și încerce norocul în legătură cu tine. Poate chiar să aveți o discuție legată de bani. Sau e o persoană hotărâtă să plece de undeva, să rezolve ceva important. Poate are legătură cu statutul său sau cu locul de muncă. Uite, deci surpriza vine de la un bărbat, dacă ești femeie. Și avem ghinion, minciuni, văduva, da? Deci niște minciuni aici care ies la suprafață. Și uite, cineva care e supărat. Deci omul ăsta e supărat aici. Și uite, fie persoana asta mai are pe cineva sau și-a găsit pe cineva recent și regretă, fie este vorba despre faptul că această persoană poate să fie geloasă. Hai să vedem ce spune și acest tarot. Care e surpriza, da? Ce cu personajul ăsta aici? Cu turnul. Wow! Surpriza avem așa, crucea și inelul. Deci surpriza are legătură cu un sacrificiu într-o relație. Surpriza are legătură cu o persoană care suferă într-o relație, poate are legătură cu o problemă, da, de încredere într-o relație, într-un parteneriat, dar și o problemă într-un cuplu mai poate să fie. Și uite, e cineva dezorientat care își încearcă norocul, da? Sau cineva care a făcut ceva într-un moment în care era dezorientat sau dezorientat. E o surpriză aici.
E cineva care vine pe repede înainte, dar e un personaj hotărât. E clar că sunt și niște lucruri care ies la suprafață. Mai vreau o carte. Ei, florile și cheia. Deci surpriza aici are legătură cu un adevăr. E un adevăr în această relație, e un adevăr pe care tu îl afli. Și avem aici vulpea. Deci e clar vorba despre o persoană vicleană care e prinsă. Cineva care se uită și prin alte direcții mai poate să fie. Să vedem tarotul meu ce părere are. Surpriza, uite, primește o veste mai puțin bună. Da? O veste mai puțin bună. Hai să vedem ce cu vestea asta rea. Are legătură cu un drum lung sau cu o relație pe care cineva o are la drum lung. Poate să fie o decizie pe termen lung, da? A cuiva. Mai vreau o carte. Totuși e și un noroc neașteptat. E o persoană certăreață din fire, da? Dar care totuși te dorește. E ca și cum persoana asta încearcă să recupereze ceva ce are de făcut, fie printr-un cadou, fie printr-un gest. E o veste oficială, da? Dar uite, care vine la pachet și cu o pierdere, o pagubă. Și avem așa cununie, relație. Cineva care nu mai vrea un contract, o colaborare, cineva care nu mai vrea o relație sau chiar o persoană din jurul tău care are o problemă, da? Din acest punct de vedere. Interesant. Vreau să vedem acum ce spune și acest oracol pentru tine. E clar vorba despre o problemă într-o relație. Da? Uite, e cineva care fuge de responsabilități, da? Cineva care fuge așa dintr-o relație înaltă. Și apoi avem ascensiune, a depăși obstacole, a învăța o nouă fază și a te pregăti pentru uniune. Da, e gelos pentru că vrea să îl alinte. Da. Poate să fie la fel o persoană mai posesivă din fire. Mai vreau o carte din tarotul meu. E ca și cum persoana asta vine cu zâmbetul pe buze și spune, știi, ești o persoană extraordinară, dar eu mi-am găsit pe altcineva sau eu nu mai rezonez în situația asta, nu mai rezonez în colaborarea asta, în relația asta mai poate să fie. Da? Deci e cineva care, uite, dorește să se și întâlnească cu tine. E o schimbare pe care persoana asta nu neapărat și-o dorește, doar că vrea liniște cumva. Da, vrea alintat. Gata. Da, trebuie să fac pauză să-i dau recompense. Ca asta vreau. Hai. Ne-am lămurit. S-a liniștit. Da. Hai să vedem din acest oracol, că tot m-am ținut să iau mesaje de aici. Ia să vedem noi despre ce e vorba cu toată povestea asta aici. Ia să vedem. Wow! Da, deci ceva sălbatic, mergi la distanță. Deci poate e cineva care are de făcut o călătorie importantă undeva. Poate e cineva care riscă foarte mult un anumit lucru. Poate să fie și asta.
De ce? Gânduri. Deci cineva aici care se întreabă de ce? De ce lucrurile nu funcționează? De ce am făcut asta? De ce anume ne îndreptăm spre direcția respectivă? Poate e cineva care pur și simplu dorește să aveți o discuție foarte, foarte serioasă. Uite, avem o ofrandă, haos și conflict. Mai vreau o carte. Cineva zice că nu are pace, la fel cum are acasă. Dar avem și haos și conflict. Deci poate cineva care, știu eu, are o problemă mare, da, în familia sa, în casa sa, undeva anume, și poate persoana asta e disperată și vine către tine și îți spune și îți cere părerea. Poate să fie și asta. Un mesaj într-o sticlă, TikTok sau tic-tac avem aici. Suflet pereche. Deci cineva care a primit un mesaj, da, cum că știu eu, urmează, uite, să se afle un adevăr. Și că și cum persoana asta vrea să fie prima. Vrea să fie prima. Vrea să afli de la el sau de la ea. Na, hai să vedem acum ce zice și tarotul. Și avem jucătorii și inamicul. Deci e clar, cineva care a riscat foarte mult. Sau cineva care riscă foarte mult. Și avem o revelație importantă, un bărbat brunet, mulți bani, excursie și cadou, succes. Și cineva care se gândește la iubire și poate se gândește să îți mai întindă o capcană. Da? Poate să fie și o persoană care se gândește aici că e o altă persoană care cumva încearcă să-ți întindă această capcană, pentru că eu așa simt. E ca și cum omul ăsta o ia pe repede înainte ca să nu afli acel lucru de la o persoană, da? Să-l afli de la el sau de la ea. Mai vreau un mesaj din acest oracol. Cineva se grăbește aici să vină să-ți spună ceva. Meditație, creativitate, a urma visul. E un personaj aici pe care nu prea te poți baza. Este o persoană creativă pe de-o parte, copilăroasă. Acestui om îi place să-și trăiască viața din plin. Și e ca și cum acceptă iubirea în viața asta sau îți poate spune ceva de genul ori accepti iubirea mea așa, ori nu. Să vedem ce îți va spune acest om. Pentru că e turnul și cavalerul de spade. Da? Uite, dacă ai nevoie de mine, doar sună-mă. Și avem așa, nu îți pot spune tot adevărul, sunt gelos, am încercat să te înlocuiesc. Deci pentru unii, da, e posibil să fie și așa ceva, o veste de la acest om, cum că a încercat să colaboreze cu altcineva, a încercat să fie cu altcineva, dar oricum ar fi, uite, îți spune că se simte atras de tine, că ți este mereu alături și îți spune că nu îți poate povesti, da, tot adevărul. Na. Mai vreau un mesaj de la îngerii romantici în încheiere. O întâlnire romantică, o întâlnire pasională. O întâlnire romantică, o întâlnire pasională. Da? Cineva care face gesturi romantice. Uite, poți să afli de o împăcare, da? Care să te șocheze. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.